Hei, salutarele meu, sunt Andy și bine v-am găsit la un infovideo. Fac acest infovideo în privire cu stropolul care era cu ce să fac serie. Eu sunt 50% șanse cu Farming Simulator 15, dar e o mică mare problemă. Nu mai merge jocul. V-am zis de atunci de când nu merge, trebuie să umblu la el. Am umblat până l-am dat dracu. Mai pe direct. Și nu mergea, nu mi se deschidea, îmi zicea că n-am driverile. Asta drive-ul, chiar dacă aveam de un laptop, l-am dezinstalat, l-am instalat iar. Și da, eu un von cu CS16 și unul cu GTA San Andreas. O să vreau să fac Eurotrack, că am un volan și o să vreau să mă joc cu el, să și filmez GTA și poate și în CS. Nu știu, cred că o să fac. Și cred că o să mai postez un videoclip cu ceva gameplay, ceva. Cred. Și da, sper să nu vă supărați că... Adică nu știu dacă se aude că un vecin de la mine găurește ceva. Sper să nu se audă. Și dacă se aude, asta e. La oricine se face așa când filmează. Nu eu sunt singur. Și da, și dacă cam acesta a fost infovideo, a fost Andy și v-am salutat. Pa, pa!